Salutare, oameni buni, și bine v-am regăsit la un... Ce-ai, mă, Edi? Salutare, lumea, numele este Game. Facem un nou episod alături de bună ziua. De Gamer Sebi, care îl cheamă Bună Ziua, înțelegeți? Am făcut să lăsăm la o parte această glumă și să trecem la episod. Vorba lui Shelly să ne băgăm în pâine. Sau cum mi se mai zice mie, Doru. Așa ți se zice? Da, mai zic așa. Da? De ce? Nu știu. Ce-ți place? Da. Ai și tu o poreclă. Dorus Vlogs. Pula. Ai, bă, nu mai jura video meu. E video și ala, o să vine. Da, da, nu jură al meu. Bine, dar poate găsim și un salt. Smoking Pack White Server Please White. Nu mai citi ăla, că mă enervezi. Și mie îmi place să citesc. Gata? Bine. Nu nici mă. Smoking Pack White Server Please White. Nici nu m-a băgat. Eu nici nu te văd. Au, sunt într-un copac. În copac? Hai, vină jos. Că o să pune... Bună, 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 bicicle. Hai, bă, și cam texturi. Pas, seamănă. Păi nu are. De pe acum. 3, 2, 1. Salutare tuturor, noi se bișează un episod de Minecraft alături de domnul Edi pe seria noastră de Survival. Nu mai da, retardatule. Bun, și stai, Edi, aștept-mă puțin să fac și eu ca pe calculator pentru că nu mai dă! Odată. Deci dacă mai dai... Bă, dar nu merge. A, ba da. Ești prost! Retardat! Bă, nu mai înjura video de-a meu. Mă înjur zic și pula dacă vreau. Ești prost? O să tai partea asta. Hai să luăm niște lemn. Eu mor în copac. Și să pun un mare, mare salut. Ești prost, pleacă de la pomul meu, retardatule! Deci, nu mă las până nu te opor. Ești prost? Până nu te opor? Taci din gură! Mamă, dar ce prost ești. E o pulă făcută din... Cum se numește asta? Bă, ăsta e nu pleca. Nu marși. Da? Hai că pe aici se găsesc sate. Oi. Am găsit 2 oi. Dau în prima. Ca să fugă. Omoară-le că e gay. Nu pot, boule. Fă tu crafting. Merge și eu să scapi. Fă tu crafting tu. Aolea. Nu putem să se dă. Ba da, bă, dă-mi înapoi, dacă nu te mor. Luna și piele. Nu ți-l mai dau dacă nu-ți cer scuze că ai dat să mine. Da. Nați, săracule. Carnea poți să păsești. Oh, scuze. Mi-o carne înapoi. Hai mă, cum vei da bine. Gata, bă. Păi pleacă odată, îmi pis doi mătii. I-ai trimis muzica aia Jujon de bitul Alina? Normal. Și ce a zis? A zis că cui nu-i place muzica aia și am zis că lui Alex. Și a zis normal, nu? Nu pe une, da? A zis știu. Hai să mergem undeva. Trebuia să zici lui îi place muzica aia de bătrâni. La flaut. Muzica aia de dormit, copii. În sfârșit mi s-a întâmplat și mie să mi se facă înapoi 60 de minute. Bă, mai... Ia uite câte oi. Lasă-mă 60 sau 70? 70. Ai zis 60, dar mă rog. Da, știu. Lasă-mă pe mine să iau oile. Da, doar mă uit cum le spargi. O să avem 4... Mai e una aici. Una albă și una neagră. Cât o să avem? 6. Una albă și una neagră. Păi bun, atunci. Am plecat în batori.
Că mor greu cu turnul. Păi, Pleacă! Au, fă sabie de... ăsta... Piatră? Da, spargi și... Păi, dar prima dată vin în coasă... Imediat Stai, mă, mi se pare că am lăsat o lună, nu știu. A, n-am lăsat. Păi hai să spargem niște pământ, bine, să nu să spargem pământ, să luăm niște piatră. Hai că te duceam. După ce se video să nu se filmează. Sau, scuze, pun pauză și nu se filmează. Bine. S-a pus el. Nu. Și asta va fi seria noastră de survival. Bine, am zis lemn la apă asta. Iartă. Nu mai am până să continuăm. S-a dus toporul, tărăcopul. Și acum mi-aș face o sabie de piatră.